Bună ziua, bine v-am găsit, sunt Adrian și pentru astăzi vă voi face o scurtă prezentare a modului în care punem în funcțiune modelul de cameră S-Promis S328. Primul lucru, montăm antena. Este o cameră care funcționează în frecvența 2G, motiv pentru care ea este prevăzută și cu o antenă. Avem grijă ca în momentul în care strângem antena să nu o strângem prea tare și să avem grijă de acest o-ring de cauciuc care asigură etanșeitatea zonei în care antena, respectiv conectorul antenei, intră în cameră. Deschidem camera. În partea din dreapta putem observa spațiul destinat alimentării. Putem alimenta camera cu baterii de tip AA sau cu acumulator de tip AA. Minimum pentru acest model de cameră sunt 4 bucăți, iar pentru o autonomie crescută putem completa până la 12. Pentru astăzi aveam la îndemână niște acumulatori de la Eneloop. Sunt niște acumulatori de foarte bună calitate pe care noi îi folosim de foarte mult timp. Poziționăm bateriile în interiorul acestui spațiu. Ne asigurăm că îi poziționăm corect. Ok. În partea din stânga avem două sloturi SD card cu pictograma care ne indică poziția în care acesta trebuie introdus și locul pentru SIM, la fel cu pictogramă care ne indică poziția în care trebuie introdus. Pur și simplu se bagă, se apasă, când a făcut sac este în poziția corectă, dacă n-a făcut sac sau nu intră, nu forțați, înseamnă că ceva nu este în regulă. Introducem și SIM-ul de date. A făcut sac, este tot în regulă. Putem porni camera. Am pornit camera. Searching Network. Acest mesaj ne indică faptul că își caută semnal. Aici putem vedea pictograma pentru aparatul foto, ceea ce ne indică faptul că camera este setată pe fotografie, starea bateriei full și semnalul, la fel avem și semnal full. Acesta este modul în care se pune în funcțiune camera. În videourile viitoare vă voi prezenta cum o setăm, cum o amplasăm, ce tip de setare trebuie să-i facem. Vă voi prezenta funcțiile camerei, cât și câteva tricuri pentru a obține poze de cea mai bună calitate și filmări de cea mai bună calitate. Vă mulțumesc!